Domnul să vă binecuvinteze, vă binecuvântăm și doresc ca Domnului ungere divină să vă dea în seara aceasta în predicarea Evangheliei. Domnul să fie cu dumneavoastră. Vă ne bucurăm că sunteți din nou cu noi. Domnul să vă dea multă putere în slujire. Amin. Amin, vă mulțumesc, Domnul să vă binecuvinteze și mă bucur să vă revăd, să ne reauzim și facă Domnul și în această seară să fim de folos pentru fiecare inimă, pentru fiecare suflet care caută pe Domnul. Într-adevăr, o temă destul de dificilă, o temă destul de grea și, în același timp, o temă destul de actuală. Aș vrea să urmăriți împreună cu mine în Sfintele Scripturi, întâia epistola lui Pavel către Corinteni, capitolul 5. O să citim doar versetul de la versetul 1 până la versetul 9, deși poate ar fi trebuit să parcurgem întreg capitolul, însă aș vrea să ne oprim cu precădere la creștinii care tolerează adulterul, indiferent de natura lui. Și pentru început aș vrea să citim cuvântul lui Dumnezeu, care spune: din toate părțile se spune că între voi este curvie și încă o curvie de acelea care nici chiar la păgâni nu se pomenesc, până acolo că unul din voi trăiește cu nevasta tatălui său și voi v-ați sfălit și nu v-ați mâhnit mai degrabă, pentru ca cel ce a săvârșit fapta aceasta să fi fost dat afară din mijlocul vostru. Cât despre mine, măcar că n-am fost la voi cu trupul, dar fiind de față cu Duhul, am și judecat, ca și când aș fi fost de față, pe cel ce a făcut o astfel de faptă. În numele Domnului Iisus, voi și Duhul meu, fiind adunați la olaltă prin puterea Domnului nostru Iisus, am hotărât ca un astfel de om să fie dat pe mâna Satanei pentru nimicirea cărnii, ca Duhul lui să fie mântuit în ziua Domnului Iisus. Nu vă lăudați bine, nu știți că puțin aluat dospește toată plămădeala? Măturați aluatul cel vechi, ca să fiți o plămădeală nouă, cum și sunteți, fără aluat, căci Hristos, Paștele noastre, a fost jertfit. Să prăznuim dar praznicul nu cu un aluat vechi, nici cu un aluat de răutate și viclenie, ci cu azimile curăției și adevărului. Așa cum spuneam, pentru seara aceasta o temă deosebit de grea, dar o temă deosebit de actuală, și anume creștinii sau creștinul care tolerează acest păcat al adulterului. Peste tot în Sfânta Scriptură suntem provocați, suntem chemați să îngăduim, să dăm dovadă de îngăduință, suntem chemați să avem acea îngăduință creștinească față de aproapele nostru care este mai slab, față de anumite încredințări, nu știu, față de anumite lucruri care ar putea fi pentru cineva puncte de cădere sau pentru altcineva n-ar fi decât niște lucruri normale. Însă în seara aceasta avem de-a face cu un cuvânt și cu o situație în care cei din Corint nu se confruntau cu un păcat discutabil, nu se confruntau cu ceva care ținea de încredințarea cuiva, ci dacă studiem pasajul acesta, observăm foarte ușor că în Corint se trăia într-un păcat foarte grav, un păcat condamnat atât de legea Vechiului Testament, cât și de legea romană a timpurilor acelor, așa nume incestul, când cineva trăia cu mama sa vitregă. Trăia în păcat, trăia în imoralitate, trăia în curvie cu mama sa vitregă. Ceea ce este dureros este că biserica aceasta din Corint este o biserică a contrastelor, o biserică în care întâlnim o abundență a darurilor Duhului Sfânt, o biserică în care întâlnim o sumedenie de lucruri și în același timp întâlnim și o sumedenie de
lucruri negative, o grămadă de probleme sunt tratate de Pavel în această întâia sa epistolă către cei din Corint. Și mai mult decât atât, printre aceste contraste care sunt atât de evidente când citim această carte adresată de Pavel, această scrisoare adresată de Pavel celor din Corint, observăm că oamenii aceștia, liderii, conducătorii religioși ai bisericii și întreaga biserică, nu doar că se lăsau păcatul acesta să existe, dar mai mult decât atât, îl și ridicau la un anumit rang. Versetul 2 spune, și voi v-ați fălit, adică Pavel practic se răstește la ei, și nu v-ați smâhnit mai degrabă, pentru că cel ce a săvârșit fapta aceasta să fi fost dat afară din mijlocul vostru, adică o toleranță care era egal cu lipsa de atitudine și de acțiune asupra păcatului, respectiv a păcătosului. Din nou vorbim și spunem că e vorba de un păcat grav, de un păcat care nu e discutabil, e un păcat vădit, un păcat public, care Pavel propune să fie și condamnat public de către biserică. Ei, la capitolul acesta, dacă ar fi să continuăm cu exegeza, noi știm că din pasajul citit, Pavel, prezent cu Duhul, adică fiind în unitate cu adevărul, fiind în unitate cu principiile lui Dumnezeu și cu cei din biserică, din locul acela, au hotărât ca omul acesta, ca persoana aceasta care trăia în păcatul acesta, măcar că își zicea creștin, să fie dat pe mâna satanei, să fie dat în această, să ajungă în această situație destul de gravă, când biserica să permită ca omul acesta să ajungă pe mâna satanei, adică o formă extremă de disciplinare, când doar sufletul mai scapă, ca să spunem așa, și dacă mai scapă chiar și sufletul. Pentru că atunci când ești dat pe mâna satanei, se demonstrează în totalitate ceea ce ești. Găsim câteva texte în Scriptură când oamenii au fost dați pe mâna satanei, s-au îngăduit să ajungă în mâna satanei. Găsim situația descrisă în Sfintele Scripturi în Evanghelia după Luca, capitolul 22, versetul 31 și 32, în care spune Scriptura, Domnul Iisus spune lui Petru că satana i-a cerut ca să-i cearnă ca pe grâu. Dar Domnul s-a rugat pentru Petru ca să nu se piardă credința lui și implicit să nu se piardă el. Mai apoi, mai avem un alt text în Sfintele Scripturi, când doi oameni care vorbeau ceea ce nu trebuie în 1 Timotei, capitolul 1, versetul 20, ne spune Sfânta Scriptură despre doi oameni care, Imineu și Filet, erau niște oameni care erau din biserică, erau credincioși, înțelegem despre ei, oamenii aceștia trebuiau să fie într-un anumit fel și au dat dovadă că sunt altfel. Și atunci zice Pavel despre ei că i-am dat pe mâna satanei ca să învețe să nu culească. Adică să învețe să nu mai blasfemieze, pentru că acesta e păcatul de care ei se făceau vinovați. Și avem un alt caz în Scriptură în care Dumnezeu îngăduie diavolului ca să-și întindă mâna, ca să pună mâna pe Iov, pe neprihănitul Iov, și în felul acesta, zice Scriptura, ți-l dau pe mână, doar să nu te atingi de viața lui. Această dare pe mâna satanei este o formă extremă, mai puțin cazul lui Iov, da? În care practic diavolul este acela care prin suferință, prin anumite necazuri, prin anumite experiențe fizice, chinuie persoana respectivă și persoana aceea poate alege să se pocăiască și în cele din urmă să fie o persoană, un suflet mântuit. Ceea ce vedem în textul acesta este că Pavel este îndurerat și noi, de multe ori, suntem în aceeași situație cu Pavel. Acum, ar vrea pentru început să continuăm puțin cu exegeza, analizând modul în care
Pavel a făcut lucrul acesta și modul în care Pavel s-a raportat la această biserică care tolera acest păcat și mai apoi să vedem câteva lucruri despre ce trăim noi la ora actuală, despre ce se poate petrece și care sunt formele de toleranță sau care sunt păcatele din categoria imoralității care pot fi tolerate în bisericile noastre, le putem întâlni chiar în secolul 21, în 2023, pentru că e un păcat, și aș îndrăzni să zic că e păcatul cel mai răspândit la ora actuală și păcatul care face ravagii de la slujitori până la cei mai tineri, poate din bisericile noastre. Dumnezeu să păzească fiecare biserică din care facem parte, Dumnezeu să ne păzească pe noi și mâna Lui ocrotitoare să fie peste viața fiecăruia dintre noi. În Corint, Pavel este îndurerat, este întristat pentru că biserica, în calitate de popor sfânt, da? Chemat și pus deoparte pentru Domnul, nu ar trebui să tolereze imoralitatea dintre membrii ei. Și apoi, totodată, în pasajul acesta, desprindem și înțelegem câteva motive pentru care biserica trebuie nu doar să tolereze, ci să îndrepte pe un membru care a ajuns într-un asemenea păcat. Pentru că cu precădere despre păcatul acesta vorbim, despre traiul în adulter, traiul în imoralitate. Primul motiv pentru care o biserică trebuie să îndrepte pe un asemenea om și e urgent să ia măsuri de disciplinare în direcția aceasta, este pentru binele celui vinovat de un asemenea păcat. Ei, excomunicarea, pentru că asta zice Pavel, dați-l afară, excomunicarea unui asemenea om, ar trebui să-l facă pe acesta să-și dea seama de tragedia păcatului său și să-și simtă nevoia de iertare și de restabilire. În ultimă instanță, dacă o anumită biserică, într-o anumită situație de felul acesta, alege să acționeze așa, biserica acționează pentru că vrea binele celui vinovat. Urâm păcatul, dar iubim păcătosul. Nu urâm păcătosul. De multe ori urâm păcătosul și poate noi chiar putem să practicăm păcatele acelea. De aceea Dumnezeu să ne dea înțelepciunea aceasta și orice biserică să înțeleagă, noi suntem chemați să condamnăm păcatul, să luăm măsuri de disciplinare foarte serioase în privința aceasta, necăutând la fața omului, din singurul motiv sau primul motiv care le enunț aici înaintea dumneavoastră, este că dorim binele persoanei vinovate. Chiar dacă ea nu înțelege, chiar dacă mulți poate din anturajul ei nu înțeleg, chiar dacă mulți se vor răzvrăti și se vor opune, o biserică adevărată, o biserică credincioasă, o biserică care este chemată să fie un popor sfânt al lui Dumnezeu, va face lucrul acesta pentru binele celui vinovat. Pentru că doar în felul acesta el poate realiza gravitatea păcatului în care trăiește. Al doilea lucru pentru care o biserică trebuie să ia măsuri în asemenea cazuri de imoralitate este pentru curăția bisericii. Pentru că, vedeți dumneavoastră, tolerarea răului, da, a păcatului într-o anumită biserică pot să fie N motive și probabil că vom ajunge să le enunțăm și pe acestea, pentru care unii aleg să tolereze păcatul. Tolerarea oricărui păcat, tolerarea oricărui rău în biserică va duce la scăderea nivelului moral al tuturor membrilor bisericii. O biserică puternică e o biserică curată. E o biserică care acționează plină de Duhul Sfânt, sub călăuzirea lui Dumnezeu și pentru Dumnezeu. O biserică în care s-a strecurat necurăția, dați-mi voie să o numesc o biserică paralizată. O biserică care nu poate acționa, pentru că asta înseamnă toleranță, lipsă de
atitudine, atenție, da? Memorați definiția aceasta, și lipsă de acțiune. Adică nu iei nici atitudine, da? La nivel de stare și nici nu faci nimic. Și lași așa, să frate, că nu. O biserică vie, o biserică adevărată, va acționa printr-o imunitate spirituală, dacă pot să definesc așa, și va acționa asupra răului, excluzându-l din cadrul ei, pentru că chiar dacă iubim, dorim ca biserica respectivă să fie puternică și biserica respectivă să poată acționa în virtutea însărcinării și împuternicirii pe care Dumnezeu i-a dat. Atenție, primul motiv e că iubim vinovatul și vrem binele și îl conștientizăm de gravitatea păcatului, da, prin disciplinare, apoi înțelegem că doar așa purificăm biserica și dacă tolerăm, dacă ar fi să tolerăm în continuare păcatul respectiv, noi scădem nivelul moral al întregii biserici și ne expunem la paralizie spirituală, da, lăsând necurăția. Al treilea motiv, care este foarte important, pentru binele lumii. Pentru că noi suntem chemați să fim sare și lumină. Ori biserica nu poate câștiga oameni pentru Hristos dacă ea se aseamănă cu lumea. N-are nicio șansă. Da? Și atunci fiecare suflet în parte din biserică trebuie să înțeleagă că orice formă de o asemenea imoralitate ar bloca, mai bine zis, lucrarea pe care noi o avem ca mare însărcinare, ca mare trimitere din partea Domnului Hristos, capul nostru. Ne-am ratat menirea, pentru că noi, ca unii care suntem în lume, chemați să fim sare și lumină, să împiedicăm stricăciunea din lume, noi am trăit ca lumea, am fi ca lumea. De aceea, o biserică adevărată nu trebuie să tolereze imoralitatea în sânul ei. Pavel era îngrozit că în Corint era tolerată o asemenea imoralitate și dați-mi voie să spun că el vede în această toleranță o atitudine mai gravă decât păcatul celui desfrânat, păcatul curvarului respectiv. Pentru că în toleranța unora vis-a-vis de un păcat îi face părtaș la păcatul respectiv și nu doar că îi face părtaș la păcatul respectiv, ci face ca starea sau atitudinea respectivă să fie mai gravă decât păcatul în sine. Și atunci Pavel, fiind îngrozit, parcă se răstește la ei în versetul 2 și spune: și voi v-ați fălit și nu v-ați mâhnit mai degrabă. Adică, care e de fapt reacția voastră? Pentru că, de fapt, atitudinea lor era una de compromis. Acum, revenind la zilele noastre, cred că suferim și, la fel ca și în cazul bisericii din Corint, ca să mai fac o specificație, ea suferea de, nu știu, de o plinătate, de o lipsă, mai bine zis, a plinătății Duhului Sfânt. Pentru că o biserică în care plinătatea Duhului Sfânt se manifestă și fiecare e plin de Duhul Sfânt, are o reacție normală vis-a-vis de păcat. Vis-a-vis de imoralitate, vis-a-vis de alte lucruri pe care le pot afișa sau se pot afla la un moment dat printre membrii ei, membrii cu numele, bineînțeles. Ei, cine îmbrățișează sfințenia lui Dumnezeu va avea ură, sau cine iubește sfințenia lui Dumnezeu va avea ură față de imoralitate, va avea ură față de păcat, va avea ură față de necurăție și se va mâhni. Îi va părea rău, grozav, când un asemenea păcat ar exista și și-ar dori îndepărtarea unei asemenea nelegiuiri. Acum, venind la zilele noastre, multe biserici, trebuie să spunem lucrurilor pe nume, sunt tolerante și tac în legătură cu imoralitatea
care este în mijlocul lor. Dacă v-aș spune cam ce mărturisiri primim de la anumiți tineri din biserică, dacă v-aș spune în câte familii din biserici s-a strecurat duhul acesta de curvie și duhul acesta și păcatul acesta atât de grav, probabil că mulți ați rămâne îngroziți. Oameni care afișează în afară o anumită postură, tineri despre care, uitându-te la ei, ai zice că sunt niște tineri extraordinari și chiar slujesc în față și chiar cântă în față, de multe ori în discuțiile cu ei și în mărturisirile care s-au primit de la ei în anumite contexte, au dovedit că nu erau doar la o singură relație imorală, ci s-au cunoscut tineri și situații când era la a șaptea relație imorală. E destul să tolerezi pe unul, e destul să îngădui pe unul și apoi treptat, treptat, o singură persoană păcătoasă în direcția aceasta a curviei adulterului sau a prea curviei atunci când persoana este și căsătorită și păcatul acesta se săvârșește între o persoană căsătorită și o altă persoană, fie căsătorită sau necăsătorită, lucrul respectiv se propagă și dați-mi voie să spun, strică mai mult în jur, încât la un moment dat ne îngrozim în ce stare poate să o ajungă sau se poate ajunge într-o asemenea biserică. E bine să spunem lucrurilor pe nume, pentru că dacă nu ne facem datoria, s-ar putea și în dreptul nostru să, cer iertare, să se întristeze nu Pavel, care nu mai este printre noi, și cel care se întristează, de fapt, e Dumnezeu, e Domnul Iisus Hristos. De aceea, dacă unii lideri aleg să tacă, dacă unii lideri aleg să fie îngăduitori cu aceste forme de imoralitate, da? Incluzând adulterul și alte forme de desfrânare, nu știu, trăirea în curvie înaintea căsătoriei, relațiile acestea care nu sunt permise între tineri înaintea căsătoriei, da? Uneori anumiți lideri ai anumitor biserici în numele dragostei justifică aceste legături și au tot felul de explicații. Vreau să spun că noi suntem chemați să condamnăm, să sancționăm în numele lui Hristos obiceiurile imorale ale tinerilor de astăzi. Și dacă conducătorii corintenilor refuzau să sancționeze și refuzau să plângă pentru pângărirea credincioșilor, noi suntem chemați să condamnăm și să judecăm asemenea cazuri. Pentru că, vedeți dumneavoastră, în lumea în care trăim s-au răspândit, sau mai bine zis, păcatul acesta al imoralității s-a răspândit sub diferite forme. Și poate să imoralitatea în cadrul bisericii și în cadrul tineretului și nu doar a tineretului, având la ora actuală acces la atâtea resurse media, având acces la internet, având acces la o sumedenie de filme, la un click distanță, ai o lume întreagă în casă la tine, în asemenea situații, lucrurile s-au și diversificat și au devenit îngrozitoare. Și există o grămadă de persoane în bisericile noastre care trăiesc duplicitar. Tineri am cunoscut care extraordinari în biserică, noaptea persoana respectivă făcea videochat. Am cunoscut tinere care la un moment dat te uitai și spuneai ce fată extraordinară, maică, mi-aș dori o de noră. Și când te-ai apropiat de ea, ți-ai dat seama că tânăra aceea era la nu știu câta relație. Am cunoscut tineri care petreceau nopți unii cu alții masturbându-se reciproc, autosatisfăcându-se reciproc. Am cunoscut tineri care, când au venit la mărturisire, mă țineam pur și simplu de zid, pentru că s-au făcut vinovați de păcate de homosexualitate, de păcate grave în ceea ce ține de imoralitatea asta sexuală. Și toți aceștia sunt în bisericile noastre.
Toți aceștia sunt printre noi. În această întâlnire, în cadrul acesta, ne propunem să spunem lucrurilor pe nume. Vedeți, Domnul Iisus Hristos este foarte pretențios când vine vorba despre păcatul acesta. Și când Domnul vorbește în Matei, în capitolul 5, Domnul spune celor care l-ascultau, zice, ați auzit că s-a zis să nu prea curvești. Dar eu vă spun, versetul 27 din Matei, capitolul 5, dar eu vă spun că oricine se uită la o femeie ca să o poftească, a și prea curvit cu ea în inima lui. Adică una este, Domnul Iisus nu condamnă gândul spontan care poate să vină, pentru că vedeți dumneavoastră, satana poate isca în mintea fiecăruia dintre noi, fie bărbat sau femeie, o dorință indecentă care să apară așa subit când te-ai uitat. Nu condamnă Domnul lucrul acesta. Domnul condamnă un gând rău sau o dorință rea la care eu îmi dau acordul la nivelul voinței și dacă mi s-ar oferi cadru, cu siguranță că aș și înfăptui. Ei, ducând lucrurile mai departe, un creștin adevărat trebuie să se ferească de scenele imorale, trebuie să se ferească de literatura și industria pornografică. Nu are ce să caute un asemenea lucru. Pentru păstrarea purității, atât bărbatul cât și femeia în căsnicie trebuie să fie sinceri și deschiși unul cu altul. Femeia creștină trebuie să aibă grijă cum să se îmbrace și într-un fel în care să nu atragă atenția asupra corpului ei, ispitind pe bărbați, la fel bărbații la rândul lor. S-a făcut și am făcut la un moment dat un sondaj și am rămas îngrozit de sondajul respectiv, cât de multe femei și chiar fete, mai bine zis fete și chiar femei, consumau pornografie. Pentru că mulți de obicei se uită spre băieți, se uită spre bărbați și spun, ei sunt expuși. Ascultați-mă, femei care consumă pornografie, astea sunt în biserici. Am fost în situație în care am mers la evangelizare, am predicat, la urmă Duhul Domnului, eram la un moment dat într-o casă de cultură, am făcut chemarea și au ieșit în față oameni, chiar și dintre credincioși măcinați de suferința produsă de păcat și m-am apropiat de ei, m-am rugat și am spus ce s-a întâmplat. Om la 70 și ceva de ani plângea în hohote ca un copil și mărturisea, frate, mă lupt cu duhul de curvie, mă lupt cu problema asta. Vreau să vă spun, duhul acesta atacă nu după vârstă. Ăsta nu are vârstă, ăsta atacă și pe cel tânăr și pe cel bătrân. De aceea fiecare dintre noi, poate că altă temă, altă dată, nu știu când ne va mai da Dumnezeu posibilitate și ocazie, cum să ne păzim de duhurile acestea, cum să ne luptăm, ce să facem ca să fim biruitori. Sunt atât de multe și pot să fie atât de grave lucrurile acestea. Am cunoscut situații în care era incest în casă, tata trăia cu fata și a avut o zvâcnire să se mărturisească la mine și Duhul Domnului mie mi-a descoperit lucrul ăsta și i-am zis, uite, nu cumva se întâmplă lucrul ăsta în viața ta. Și s-a codit, s-a rotit și a zis, nu frate, că să vezi, că cum poți să te gândești așa ceva, dar Duhul Domnului nu mă înșela. Știți că au trecut 2 săptămâni. Și după 2 săptămâni din familia aceea m-a sunat cineva îngrozit plângând, frate Daniel, soția locutare l-a prins când era împreună cu fata în fapt. Și acum sunt îngrozit și acum vrea să se sinucidă și așa mai departe. Oameni buni, diavolul e șmecher, diavolul e hoț, diavolul ia omului rușinea când păcătuiește și apoi i-o dă după ce e descoperit. De aceea, fiecare dintre noi să veghem, fiecare dintre noi să nu tolerăm, fiecare dintre noi să ne luptăm în așa fel încât Dumnezeu să ne dea biruința. Ce să faci ca să fii biruitor? Foarte puțin, foarte pe scurt. Primul lucru care trebuie să-l facă fiecare dintre noi este să ne plecăm voința sub voia lui Dumnezeu. Duhul Sfânt poate întărește și are autoritatea să întărească voința mea.
Nimeni și nimic nu poate întări voința mea să mă dau pe mine însumi rob lui Dumnezeu și să zic, Doamne, ia mădularele mele din niște mădulare care pot să fie pentru păcat și fă-le niște unelte ale neprihănirii tale, fii Tu stăpân, Doamne, peste viața mea. Și apoi, un alt lucru care trebuie să faci, educă-ți mintea, pentru că bătălia pierdută aici e. Dacă ai pierdut bătălia aici la nivelul minții, te-ai dus cu totul la vale, restul e detaliu, restul rămâne de conjunctură și de situație. Educă-ți mintea prin Scriptură, fă instrucție cu mintea ta, fă instrucție cu gândirea ta, educă-ți-o prin versete. Apoi un alt lucru care zice Pavel aici în 1 Corinteni capitolul 9 cu versetul 27, un verset foarte important. Frați și surori, dragi prieteni, spune, mă port aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire. Adică poartă-te aspru, disciplinează-te pe tine însuți. Nu lăsa trupul să te conducă, ci tu trebuie să conduci trupul. Un lucru foarte important, fă instrucție cu tine însuți. Iov zice, am făcut legământ cu ochii mei să nu privesc o fată fecioară, să nu mi-aș fi oprit privirile asupra ei. Să privești, n-ai cum, pentru că dai în gropi, dai în șanț, te lovești de stâlpi dacă mergi pe trotuar, n-ai cum să nu privești, să nu-ți oprești privirile, să nu lași voința acea ispită, pentru că, vedeți, diavolul e meseria lui să ia pofte naturale, care trebuie să se consume în cadrul familiei, între soț și soție, și să le pervertească și să zică că îți oferă nu știu ce mai mult. Plăcerea oferită în domeniul sexual este o plăcere foarte mare, de aceea și diavolul corupe atât de mult în domeniul acesta. Cu atât mai mult eu trebuie să fac instrucție cu mine însumi, să mă educ pe mine însumi, să mă port aspru cu mine însumi, să nu-mi permit tot ceea ce îmi cere trupul. Doamne, ajută-ne pe toți! Apoi, când ești ispitit, rabdă și însușește-ți biruința lui Iisus Hristos. El a fost ispitit în toate lucrurile, zice Cartea Evrei, că noi n-avem un mare preot. Capitolul 4, aș vrea să citesc versetul acesta și să fie așa ca o încurajare pentru fiecare dintre dumneavoastră. Zice ei Scriptura așa, noi n-avem un mare preot care, versetul 15, care să n-aibă milă de slăbiciunile noastre, ci unul care în toate lucrurile a fost ispitit ca și noi, dar fără păcat. El îmi dă biruință prin rugăciune. Nu v-a ajuns nicio ispită care să fi fost mai presus de puterea voastră, zice Scriptura. Și odată cu ispita, Dumnezeu a pregătit și mijlocul ca să ieșiți din ea, ca să o puteți răbda, prin rugăciune, prin Duhul Sfânt. Da? E datoria mea să-mi însușesc biruința Domnului Iisus Hristos. Apoi, un alt lucru pe care noi suntem chemați este să privim întotdeauna înspre efectele care ar putea să derive din păcatul acesta. Eu vreau să spun, cine e infidel partenerului, cine e infidel omului, mai întâi a fost infidel lui Dumnezeu. Formele acestea ale infidelității pot să fie de multe feluri și spuneam o poftă păcătoasă, orice privire spre goliciunea cuiva, orice atracție spre goliciune, orice lascivitate, orice urmă de lipsă de castitate, de curăție, duce înspre păcatul acesta al imoralității. Poate să fie la nivelul minții, poate să fie la nivelul fanteziilor, pot să fie o grămadă de domenii în care să se manifeste și nu este poate suficient timp. Însă vreau să spun și să accentuez infidelitatea, imoralitatea, păcatul acesta va duce, dacă nu ne pocăim, dacă nu ne oprim, dacă nu punem stop, dacă continuăm să tolerăm, mă refer la lucrul acesta în biserică, biserica aceea va ajunge în apostazie, da? Pentru că nu e o biserică serioasă în a primi îndemnurile și avertizările Duhului Sfânt și ale Cuvântului Scripturii. Mai apoi, într-o asemenea biserică, realitățile lumii devin mai mari decât realitățile împărăției lui Hristos. Pentru că în biserica aceea pătrunde lumea, pentru că ea a lăsat standardele jos.
Și într-o asemenea biserică pătrunde lume la fel ca biserica din Corint. Și atunci când devii îngăduitor cu păcatul, da? În viața ta, în viața bisericii, ai căzut în amăgirea păcatului. Ajung oamenii să caute justificări pentru păcatele lor, dând vina pe alții. Când ai ajuns la nivelul acesta, deja ești într-un nivel foarte grav. Pentru că următoarea etapă e împietrirea inimii. Atunci când refuzi îndemnul Duhului Sfânt care îți spune, nu e normal, trebuie să lași lucrul acesta, trebuie să te întorci la Hristos. Și cine știe dacă Dumnezeu nu poate să dea mântuire? Pentru că eu sunt ferm convins că Dumnezeu și din păcatul acesta poate să mântuiască oameni. Ei, dacă ai ajuns și la nivelul acesta a împietririi, când refuzi sistematic și ignori pe Duhul Sfânt care vine să te avertizeze prin oameni, la nivelul conștiinței, prin tot felul de metode, atunci Duhul Sfânt este întristat. Trupul tău, Duhul Sfânt este întristat și stins și trupul tău e profanat în totalitate. Pentru că trupul tău, zice cuvântul Scripturii, tot aici în Cartea Corintenilor, că trupul nostru este templu Duhului Sfânt. Ei, toate lucrurile acestea, iubiții mei, noi nu trebuie să le tolerăm. Și de aceea este foarte important ca din start, orice păcat acesta noi să-l scoatem afară, orice păcat de felul acesta să nu trăim în ignoranță față de el, și să înțelegem chiar disciplinarea celui care ajunge într-un asemenea păcat, să trăiască într-un asemenea păcat, o asemenea persoană imorală trebuie îndepărtată imediat din cadrul părtășiei. Dacă se ajunge la nivelul acesta, ea trebuie să intre în domeniul satanei, a fi dat pe mâna satanei. Și acest lucru îl va expune pe omul respectiv la forțele distrugătoare ale celui rău și atunci omul acela va vedea realitatea în care a trăit de fapt. Ei, această disciplinare are două scopuri. Pentru că, uitați-vă, Pavel acționează în chip didactic, atât pentru păcătosul respectiv, cât pentru biserica din Corint și mai apoi pentru noi, cei care citim și trăim peste secole, peste mii de ani, ca nu cumva noi la rândul nostru să nu cădem în lucrul acesta. Disciplinarea aceasta are două scopuri. Unu, vinovatul, având experiența necazurilor și suferințelor fizice prin care îl va duce satana, să se poată pocăi și să fie în cel din urmă pocăit, în urma pocăinței să fie mântuit, ei, și apoi biserica, așa cum am citit, să poată mătura aluatul cel vechi, adică influențele păcătoase, încât credincioșii să poată deveni azimile curăției și adevărului. E foarte important să înțelegem toleranța imoralității în biserică, indiferent de forma ei, în îmbrăcămintea unora, în limbajul unora, în modul de comportament al unora, în păcatul concret înfăptuit, în tot felul de alte domenii, de la pornografie până la autosatisfacere, până la tot felul de alte lucruri care se întâmplă și sunt realități. Noi trebuie să luăm măsuri, noi trebuie să ne luptăm, noi trebuie să ne înfrânăm, noi trebuie să dăm dovadă de autocontrol și în același timp să iubim păcătosul, dar să urâm maxim păcatul. Pentru că nu uitați, oameni buni, o biserică curată e o biserică puternică. O biserică în care am permis să se strecoare necurăția e o biserică care e paralizată spiritual. Ne mirăm de ce în unele situații și în unele locuri nu simțim puterea, nu mai e parcă prezența Duhului Sfânt, parcă nu e har, parcă nu e însoțire. Știți de ce? Pentru că acolo se tolerează păcatul. Dumnezeu să ne păzească, Dumnezeu să ne dea înțelepciune și Dumnezeu să ne ajute ca niciodată nu numai să nu tolerăm, dar nici să nu ajungem să înfăptuim asemenea cazuri, asemenea situații de imoralitate. Dumnezeu să ne dea biruință și Dumnezeu să ne păzească pe toți. Amin. Amin.